Salut! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Donald Trump recunoaște că cearta din biroul oval cu Zelensky a făcut parte din presiunea asupra Ucrainei. Trump a spus că mai multe elemente ale acordului de pace au fost deja convenite cu Putin. Să vedem dacă Europa va fi și mai ales Ucraina de acord cu așa ceva. Trump a povestit încă o dată cum salva soldați ucraineni din încercuire, minciuna groaznică pe care a spus-o zilele trecute. Vorbim despre o dronă ucraineană cu o rază lungă de acțiune care a finalizat cu succes testul de 3000 de kilometri, ne spune Zelensky. Și vorbim despre Long Neptune, noua rachetă ucraineană care poate lovi Moscova, are o rază de acțiune până la 1000 de kilometri. Așa cum vă spuneam, o să vă prezint ce vor rușii de fapt. Aceasta este harta cu Novorossiya, adică în plus încă jumătate din teritoriile care rușii încă n-au reușit să le cucerească. Eu cred că chestia asta, dacă se întâmplă, o să fie un bai foarte mare, nu doar pentru România și Ucraina, bineînțeles, ci pentru întreaga Europa, pentru că rușii vor controla bună parte din Marea Neagră. Și de aia Turcia se opune cu înverșunare, pentru că își dă seama că și Turcia, în momentul de față, este pusă în pericol de expansiunea Imperiului Rusesc, țarist sovietic. Țarist și sovietic, toate au fost imperii. Da? Deci să nu avem nicio emoție că oamenii ăștia reușesc să se revopsească, dar rușii, în principal, sunt la fel. Vorba lui bunea mea pe care nu pot să vă spun acum aici pe canal, totuși un pic de... Nu folosim invective împotriva unui popor, dar cei care s-au lovit de ruși în perioada celui de-al doilea război mondial, adică bunicii noștri, știau foarte bine cum sunt rușii. Donald Krasnov Trump recunoaște că cearta din biroul oval cu Zelensky a făcut parte din presiunea asupra Ucrainei. Președintele Trump a confirmat că disputa sa cu Zelensky în timpul vizitei președintelui ucrainean la biroul oval a făcut parte dintr-o strategie de presiune asupra Ucrainei. El a mai spus că decizia SUA de a opri furnizarea de arme Ucrainei nu a avut consecințe pentru partea ucraineană. O altă minciună, că Trump a stat din minciună în minciună. Ba, a avut consecințe, nu doar de imagine, ci și direct pe front. Pentru că știm că a rămas fără rachete Patriot, de exemplu, pentru bateriile de apărare antiaeriană. Trebuia să forțăm Ucraina să facă lucrurile corecte. Nu a fost o situație ușoară să forțăm Ucraina să facă lucrurile corecte. Deci parcă este un agent al FSB-ului. De fapt, Rusia trebuie forțată să facă lucrurile corecte, nu Ucraina, nemernicule. Am văzut o mică scenă la biroul oval, dar cred că aceasta face ceea ce trebuie, își face efectul acum și încercăm să obținem un acord de pace, o încetare a focului și apoi un acord de pace. Trump a adăugat că mulți oameni sunt uciși în războiul din Ucraina și și-a exprimat convingerea că a făcut totul bine. Totul bine pentru Rusia a făcut Trump. În plus, întrebat despre încetarea furnizării de arme și informații către Ucraina, Trump a spus că această decizie nu a avut consecințe pentru armata ucraineană din regiunea Kursk, Rusia. Da, nici pentru bateriile care nu mai aveau semnal GPS, antiaeriene. Nu deloc. Dimpotrivă, cred că a fost apreciat și trebuie să înțelegem că dacă văd pe cineva făcând ceva rău, care va provoca o mulțime de moarte, singurul motiv pentru care intervin este pentru umanitate. Intervin de dragul umanității, pentru că mulți oameni mor acolo. Nu m-aș mira ca zevzecul ăsta, care este un trădător al lumii libere, să ia și premiul Nobel pentru pace. Cum ar fi? Rușinos, zic eu. Domnul Pricopie, SNSPA, v-ați făcut de râs. Părerea mea. Dar și mulți studenți de acolo am văzut că lumea cam sărit un pic de fund.
Trump a spus că multe elemente ale acordului de pace au fost deja convenite cu Putin. Mă întreb de... Chiar sunt curios ce o să iasă din toată treaba asta. Eu zic că nimic, pentru că Europa nu o să accepte toate mizerile lui Trump. Și bine face. Președintele american Donald Trump a declarat că multe elemente ale acordului de pace privind războiul Rusiei împotriva Ucrainei au fost convenite cu Vladimir Putin, marele Putin. Trump spune asta pe Truth Social, pe rețeaua sa de socializare, și a spus că apelul său cu Putin va avea loc în dimineața zilei de 18 martie, adică în dimineața asta. Încă n-am văzut nicio știre despre acest apel, o să mai căutăm. Poate între timp ce facem acest material apar și știrile despre apelul telefonic. Au fost convenite multe elemente ale acordului final, dar mai sunt multe de făcut. Mii de tineri soldați și alții mor. Da, mulți. Dar nu m-aș îngrijora de ruși. Trump, tu te îngrijorezi și de ruși. Să-ți fie rușine. Rușii sunt agresorii. Ucrainenii se apără și apără țara și familiile. Trump a mai susținut că 2500 de soldați de ambele părți mor în război în fiecare săptămână, deși nu a furnizat surse pentru aceste informații. Aștept cu nerăbdare să vorbesc cu președintele Putin la telefon, a spus Trump. Și vom vedea, așa cum v-am spus, ia să vedem, n-a apărut între timp cumva din greșeală știrea cu... Încă nu a apărut, dar o să mai verificăm. Trump a povestit încă o dată cum salva el soldații ucraineni din încercuire. Președintele Trump a spus că în timpul conversației sale cu conducătorul Kremlinului va vorbi despre soldații ucraineni care, potrivit șefului Casei Albe, sunt înconjurați. Deci mie mi se pare că zevzecul ăsta este de o megalomanie grozavă, și iar Putin știe, bineînțeles, să îi hrănească această megalomanie și să-l ține la degetul cel mic. Îl ține pe Trump la degetul cel mic și îl manipulează și îl manevrează cum vrea el. Trump a declarat acest lucru într-o conversație cu jurnaliști în timpul unei vizite la centrul Kennedy, relatează Adevărul European, varianta ucraineană. Președintele american susține că a reușit să convingă partea rusă să nu facă nimic deocamdată. Voi vorbi cu președintele Putin pentru a-i salva pe soldații ucraineni care se află într-o situație dificilă, foarte dificilă. Sunt înconjurați de trupe rusești. Dacă nu eram eu, nu ar fi fost aici. Nu am fi ajuns aici probabil cu războiul, se referă. În același timp, Trump crede că va putea negocia un acord de pace între Ucraina și Rusia. Băi, deci această mizerie cu încercuirea trupelor ucrainene de către ruși la Kursk a venit de la Kremlin. Și noi am dat așa cu rezerve, că nu credem, că nu știu ce. Dar Trump a înhățat gălușca de bune, ca și cum ar fi fost reală. Deci nu și-a pus problema că poate să fie o manipulare rusească, sau poate chiar, fiind Krasnov, dacă este Krasnov, nici n-a ezitat să împrăștie această dezinformare rusească. Este de remarcat faptul că, potrivit datelor de la statul major ucrainean, forțele de apărare ucrainene nu sunt înconjurate în nicio parte a frontului, inclusiv în regiunea Kursk a Federației Ruse, pentru că ăștia nu sunt proști să rămână acolo, știu să se retragă și pun preț pe viață mult mai mult decât pun rușii, care nu pun deloc preț pe viață. O veste foarte interesantă este o dronă ucraineană care are o rază lungă de acțiune de 3000 de kilometri, care a finalizat cu succes testele, spune Zelensky. Președintele Zelensky a anunțat pe 17 martie în discursul său de seară că o dronă ucraineană cu rază lungă de acțiune, care a finalizat cu succes testarea, demonstrează capacitatea sa de zbor de 3000 de kilometri. Există vești bune despre dronele cu rază lungă de acțiune. Drona noastră a trecut un test de 3000 de kilometri, spune Zelensky, în urma unei întâlniri cu cartierul general al comandantului șef suprem, organul superior de comandă și control al forțelor de apărare a Ucrainei. Kievul folosește drone cu rază lungă de acțiune pentru a lovi adânc în teritoriul Rusiei,
țintind infrastructura militară, cum ar fi aerodromurile, rafineriile de petrol și centrele logistice. Bun. Purtătorul de cuvânt al Marinei, Dmitro Petvenciuc, a declarat anterior că Marina ucraineană este singura structură a forțelor armate ucrainene care utilizează rachetele Long Neptune. Și intrăm și la rachetele Long Neptune, care este o nouă rachetă ucraineană care poate lovi Moscova, racheta care are o rază de 1000 de kilometri. Deci nu mai au nevoie ucrainenii, sau mai au, bineînțeles, dar au început să-și producă propriile rachete cu rază lungă de acțiune care, dacă războiul va continua, vor pune în mare dificultate, sunt sigur, Moscova și pe regimul criminal de la Kremlin. Președintele ucrainean Zelensky a anunțat că Ucraina a testat cu succes noua sa rachetă Long Neptune de producție internă cu rază de acțiune de 1000 de kilometri, transmite The Moscow Times. Aceasta plasează capitala Rusiei Moscova în raza sa de acțiune, Zelensky afirmând că Kievul a obținut rezultate semnificative în cadrul programului său de rachete menit să asigure propria sa securitate împotriva amenințării lui Vladimir Putin. Long Neptune a fost testată și utilizată cu succes în luptă, a scris liderul de la Kiev pe canalul său de Telegram. Zelensky și-a exprimat recunoștința față de dezvoltatorii, producătorii și militarii ucraineni. Este posibil ca rafinăria de petrol Tuapse din regiunea rusă Krasnodar, unde a izbucnit un incendiu, să fi fost lovită cu această nouă rachetă. Deci știrea pe care vă prezentam acum vreo 3, 4, 5 zile, în orice caz săptămâna trecută, spre finalul săptămânii trecute, era despre așa ceva. Defense Express scrie că noua rachetă este echipată cu un sistem de localizare care utilizează imagini termice. Acest lucru îi permite să caute și să localizeze o țintă pe baza datelor preîncărcate. Foarte, foarte interesant. Și acum vom trece la hărți. La hărțile din Ucraina. Să vedem ce s-a întâmplat în ultima zi. În partea de sud, așa cum vedem din această imagine, între 16 și 17, mi se par niște mișcări aici, interesante. Da? Opa! Vedem că în această zonă a existat un avans rusesc în ultimele 24 de ore. Un avans care este destul de vizibil în sud. În sud-est, mai bine zis, că sudul este ăsta, Hersonul, iar în Herson, așa cum vedem, nu au existat nicio mișcare, dar în zona Zaporojie, așa cum se vede, rușii au reușit să captureze această bucată de teren la sud de Zaporojie. Intrăm pe hărțile din Velika Novosilka și aici este Velika Novosilka, nu văd nicio mișcare. Și nici pe zona Pokrovsk, în momentul de față, nu se vede o mișcare. Mărim ca să fim siguri. Da? Nu există nicio mișcare de trupe sau, mă rog, sunt trupe în zona respectivă, dar nu există niciun avans nici de o parte, nici de cealaltă. Să vedem ce s-a întâmplat la Toretsk, potrivit hărților, în ultimele 24 de ore. Văd că cei de la... Da, aici se vede foarte bine. Se vede foarte bine că ucrainenii au reușit să captureze o bună bucată din sud, din sudul Toretskului, ceea ce v-am prezentat și ieri. Da? Dacă ne uităm, opa, da? În 15 spre 16 apare această evoluție a frontului. Dacă mergem mai la nord, vom vedea că n-au existat evoluții ale frontului în această zonă de nord-est. Este un front destul de static și
să vedem ce s-a întâmplat în zona Kurskului, dacă au mai existat avansuri rusești sau încercuirea trupelor de către ruși, așa cum ne spune Donald Krasnov Trump că i-a salvat pe ucraineni din gheara rușilor. Și să vedem. Din data de 14 spre 15, când vedem că a fost ultimul avans, 16 și 17, nu s-a mai întâmplat nimic. Deci Donald Krasnov Trump minte și vedem că ucrainenii reușesc să reziste într-adevăr într-o zonă destul de mică a Kurskului, din cele zonele mari pe care le dețineau, dar în continuare au rezistență în aceste zone și nu au renunțat nici de cum să fie încercuiți. Trecem la Institutul pentru Studiul Războiului și evaluarea zilnică a Institutului, a analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului pentru ziua de 17 martie, pentru că cu o zi în urmă ei tot timpul fac pe ultimele 24 de ore aceste evaluări și evoluția fronturilor ne prezintă hărți. Președintele rus Vladimir Putin pare să fi reușit parțial să țină o statică propunerea de încetare a focului ca parte a eforturilor sale de a extrage concesii preventive de la președintele american Donald Trump în negocierile pentru încetarea războiului. Și știm foarte bine că am publicat și am discutat foarte mult despre toate gafele și toate lucrurile pe care le-a făcut Krasnov Trump împotriva Ucrainei, prin toate imbecilitățile și declarațiile absolut idiote și ridicole care au făcut foarte, foarte mult rău Ucrainei și fac foarte, foarte mult rău Europei și României în special. Trump a declarat pe 17 martie că intenționează să vorbească cu Putin pe 18. Mai dăm un ochi să vedem dacă n-a apărut între timp ceva, dacă nu, o să avem un articol mai târziu. Și vrea să vadă dacă și el, Putin, pot pune capăt războiului. Trump a adăugat că el și Putin vor vorbi despre pământ, centrale electrice și împărțirea anumitor active, acceptarea și implementarea concomitentă. Propunerea a precizat că Ucraina și SUA intenționează să-și numească echipe de negociere și să înceapă imediat negocierile pentru o pace durabilă. Bă, dar Europa nu-i pe nicăieri pe aici. Nu. Pe nicăieri. Europa care a dat cei mai mulți bani și, de fapt, pe teritoriul european, unde se întâmplă toate lucrurile astea, Europa nu-i pe nicăieri, cum se zice pe la noi, prin Ardeal. Oficialii ruși continuă să demonstreze că scopul Rusiei de a distruge suveranitatea ucraineană rămâne neschimbat înainte ca Rusia să-și lanseze invazia pe scară largă în 2022. Și avem aici întreaga știre, nu o să intrăm pe ea pentru că cunoaștem problema, lucrăm cu materialul clientului de mai bine de 3 ani. Kremlinul continuă să respingă perspectivele forțelor de menținere a păcii europene în Ucraina în opoziție cu poziția SUA și Ucraina în această chestiune și împiedică stabilirea unei păci stabile și durabile pentru a pune capăt războiului. Știm că rușii continuă să se opună. O armată ucraineană puternică, susținută de garanții de securitate, rămâne cea mai importantă componentă a unei păci durabile în Ucraina și a descurajării viitoarei agresiuni rusești, analizează Institutul pentru Studiul Războiului. Statele Unite ale Americii și-au anunțat retragerea din agențiile monitorizate a crimelor de război legate de războiul din Ucraina, știrea pe care vă prezentam ieri, care, spun cei de la Institutul pentru Studiul Războiului, este în esență o concesie unilaterală către Rusia, fără concesii rusești în schimb. Deci ce vă spuneam că în acest moment Putin râde la Kremlin și toți kremlinezii, toți silovichii din jurul lui râd de Krasnov Trump că practic omul ăsta este mai mult decât un agent de influență rusesc, adică nici măcar un agent FSB nu aș putea să facă chiar așa pe față jocurile Moscovei precum o face Trump. Și trecem la hărți, vedem hărțile de pe fronturile din Ucraina. Aici este frontul rusesc de la Kursk, din care, din păcate, așa cum știm,
ucrainenii s-au retras într-o zonă destul de mică, într-o zonă destul de îngustă. Hărțile Harkovului, Lugansk, Svatove Kremina, Donetsk, Toretsk. Aici la Toretsk vedem că rușii s-ar putea găsi într-o încercuire ei. Nu ucrainenii la Kursk, ci rușii la Toretsk încercuiți. Dar încă nu putem să dăm aceste știri, deși hărțile cam asta ne arată în momentul de față, hărțile Institutului pentru Studiul Războiului. Dar s-ar putea pe mâine, poimine să avem o surpriză și să prezentăm ceva trupe rusești, câteva sute de trupe rusești încercuite, ar fi o veste grozavă, nu? Hărțile Pokrovskului, Zaporojie și, bineînțeles, Herson, unde mare lucru nu s-a întâmplat. În Zaporojie am văzut aici și v-am prezentat acest avans mic, minuscul, dar un avans al rușilor la sud de Zaporojie, da? În zona aceasta care este încercuită. Încă o gafă marca, era să zic Putin, încă o gafă marca Trump, de fapt, care consideră că recunoaște Crimea drept rusă. De fapt, omul ăsta, deci uitați-vă la moaca lui. Asta este o rușine pentru întreaga lume liberă, Krasnov Trump ăsta. Un președinte mai prost decât ăsta nici nu putea să existe în Statele Unite într-un moment atât de crucial pentru lumea liberă, într-un moment de război. Administrația președintelui american Donald Trump, hai să nu-i zic totuși prost, să-i zic nătâng, ok? Un președinte mai nătâng, ca să fiu totuși așa, cu bocă. Administrația președintelui american Donald Trump are în vedere recunoașterea Crimeei ocupate ca teritoriu rusesc ca parte a unui potențial acord de încheiere a războiului. Administrația Trump are în vedere diverse opțiuni pentru a pune capăt războiului, dintre care una este recunoașterea Crimeei drept rusă, au spus sursele. Partea americană permite de asemenea posibilitatea de a apela la Națiunile Unite pentru a lua o decizie adecvată. Trump a luat încă o decizie oficială, iar posibilul pas asupra Crimeei este doar una dintre opțiunile pe care administrația Trump le ia în considerare în căutarea modalităților de a pune capăt războiului. Purtătorul de cuvânt al Consiliului Național de Securitate, Brian Hodges, a declarat pentru Semafor că administrația nu și-a luat niciun angajament și nu va discuta această chestiune în presă. Deci, bun, asta este întreaga știre, o vedeți aici. Cu această ultimă știre închei materialul de astăzi, iar dacă ați găsit informații utile în acest material, nu ezitați să dați like, share și, de ce nu, să vă abonați la canalul Animatora, pentru că în funcție de câți abonați, în funcție de câte distribuiri, de câte like-uri, în funcție de toate aceste lucruri, mesajul nostru se răstogolește și ajunge cât mai departe. Așa că apreciez susținerea voastră și ajutorul vostru în distribuirea acestor informații, în răstogolirea informației pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!